Salut! Bun venit la antrenamentul zilnic! Hai să rezolvăm problema de azi împreună! Acesta este un exercițiu care conține expresii algebrice și fracții algebrice. La primul subpunct ne cere să arătăm că x pătrat minus 3x plus 2 este egal cu x minus 1 pe lângă x minus 2 pentru orice număr real x. La acest gen de întrebare, cea mai simplă variantă de rezolvare este să luăm parantezele din partea dreaptă și să le înmulțim între ele. Acestea se înmulțesc element cu element. Fiecare termen al diferenței din prima paranteză se înmulțește cu fiecare termen al diferenței din prima. Și avem x ori x, adică x pătrat, x ori minus 2, adică minus 2x, minus 1 ori x, care e minus x, și minus 1 ori minus 2, adică plus 2. Luați tot timpul numerele cu tot cu semnul din fața lor pentru a nu greși și observăm că mai avem de calculat termenii din mijloc, cei 2 cu x, și obținem x pătrat minus 2x cu minus x, care e minus 1x, înseamnă minus 3x plus 2. Și atunci ne rezultă exact ceea ce ne cere, că x pătrat minus 3x plus 2 egal cu x minus 1 pe lângă x minus 2 și este important să copiați și ultima parte din cerință, adică să scrieți și voi pentru orice număr real x. La subpunctul B, în primul rând, avem de adus expresia la o formă mai simplă. Și observăm că la primul numitor este exact x pătrat minus 3x plus 2, adică ceea ce ne apare la subpunctul A, și voi înlocui această parte exact cu parantezele pe care le-am mulțit. Deci avem 1 supra x minus 1 pe lângă x minus 2 plus restul voi copia 1 supra x minus 1, totul înmulțit cu x pătrat minus 4. Pentru că avem o sumă de fracții în interiorul parantezei, voi amplifica prima fracție cu x minus 2 și obțin 1 supra x minus 1 pe lângă x minus 2 plus x minus 2 supra x minus 1 pe lângă x minus 2, înmulțit cu, iar la paranteza rotundă de la final, observ că am o formulă de calcul prescurtat. A la a doua minus b la a doua este a minus b pe lângă a plus b și deci x pătrat minus 4 se descompune în x minus 2 pe lângă x plus 2. Voi aduna fracțiile din paranteza pătrată, și anume 1 plus x minus 2, totul supra x minus 1 pe lângă x minus 2, înmulțit cu ce e în afara parantezei x minus 2 pe lângă x plus 2 și pot pune numitorul 1 pentru a fi mai ușor de observat. Pentru că am o înmulțire, paranteza x minus 2 de la numitor cu cealaltă x minus 2 de la numărător se simplifică și scriu ceea ce îmi rămâne. 1 plus x minus 2 este x minus 1 supra x minus 1 ori x plus 2 supra 1. Iarăși x minus 1 cu x minus 1 se simplifică și îmi rămâne 1 și 1. Deci e de x este egal cu x plus 2. Până aici probabil că veți avea un punct. Acum putem trece la cerința de la B, adică să calculez numărul n mare, 5 supra e de n, pe care înlocuiesc și obțin 5 supra n plus 2, deci în locul lui x din e de x pun n, și știu că fracția aceasta aparține numerelor naturale. Pentru ca o fracție să fie număr natural, trebuie ca numărătorul să se împarte exact la numitor, adică n plus 2 trebuie să aparțină divizorilor lui 5 și n plus 2 trebuie să fie natural. Rezultă că n plus 2 aparține mulțimii 1 și 5 și ca să-l aflu pe n trebuie să scad 2 din ambele și voi obține că n aparține minus 1 și 3.
Verificăm mereu și enunțul. Ne zice să aflăm numerele întregi n diferite de 1 și de 2. Observăm că rezultatele sunt numere întregi și diferite de 1 și de 2. Deci asta este soluția finală. N aparține minus 1 și 3. Poți trimite tu următoarea problemă pe grupurile de WhatsApp Mate cu Lavinia. Găsești linkurile în primul comentariu. Spor la rezolvări!